Bună, numele meu e Adriana. Am experiență de aproape 4 ani ca și manual tester, atât pe web, iOS, Android, cât și jocuri. Aproape toată perioada am lucrat ca freelancer, remote, cu excepția 9 luni când am lucrat la Gameloft ca și game tester și mergeam la birou. Am ajuns și în top 20 pe o platformă de beta testing cu peste 80 de aplicații testate pe platforma respectivă. Dintre proiecte, două mi-au fost foarte dragi. O aplicație de management a agendei pentru administrațiile locale din Canada. Aceasta o testam de 2 ori pe an pe durata câte 3-4 luni. Testam funcționalitatea, user experience pe diferite platforme web, dar și aplicația nativă pe dispozitivele iOS. Cea de-a doua este o aplicație folosită în principalele locații și festivaluri din Statele Unite, la care am lucrat 2 ani de zile cu program zilnic de 6 ore. Tot așa testam funcționalitatea fiecărui build, mă logam și pe server cu OpenVPN pentru a verifica schimbările opțiunilor. Am folosit și card reader și dispozitive oferite de angajator. De 6 ani aproape, de când sunt mămică, am descoperit cursurile și webinariile Urania și încerc să aplic strategiile și cu piticii mei, chiar dacă poate uneori nu reușesc. Și îmi place foarte mult, îmi plac abordările moderne și suflul nou pe care îl transmite echipa părinților.